Mama ei a murit devreme. Kira abia împlinise 18 ani când mamei i s-a făcut rău cu inima. Dragi prieteni, dacă vă plac poveștile, vă rog mult dați abonare și like. Mă ajută enorm. Mulțumesc. Niciodată înainte nu avusese probleme. La început chiar a interzis să fie chemată ambulanța. Kir, înțelegi și tu, e o prostie. Așa, din senin, nu poate fi nimic grav. Sunt sănătoasă, probabil doar sunt obosită. Dar peste o oră mamei i s-a făcut mai rău. Kira a chemat ambulanța. Cum a certat-o medicul că nu a sunat imediat. Ea plângea. Iar peste doar 2 ore mama nu mai era. Au trecut 15 ani. Kira încă simțea acut vina. Probabil tocmai de aceea s-a împrietenit foarte mult cu Ecaterina Vasilievna, mama lui Andrei. Culmea, lui Andrei nu i-a plăcut asta, iar Kira nu a înțeles imediat de ce. După nuntă au început să locuiască la soacră. Un apartament spațios cu 3 camere, rămas de la părinții ei. Îi încăpea pe toți. La început Kira o privea cu oarecare prudență pe soacră, dar aceasta nu dădea niciun motiv de îngrijorare. Era mereu amabilă cu ea, încerca să o ajute în toate. Kirei chiar era puțin stânjenitor, dar cu timpul s-a obișnuit. Problemele au început peste câțiva ani. Și nu între Kira și soacră, ci între Andrei și mama lui. Într-o zi, când la ei acasă se adunaseră prietenii lui Andrei de la serviciu, iar printre ei era și șeful lui, Ecaterinei Vitalievna, i s-a făcut rău. I-a crescut tensiunea, i s-a făcut greață. Kira a luat telefonul să cheme ambulanța, dar soțul l-a smuls brutal din mână. Ce faci? Cum adică? Chem ambulanța. Mamei tale e rău. Ce ambulanță? La naiba? Se va întinde puțin și nu-i se va întâmpla nimic. Andrei, ce spui? E mama ta, o femeie în vârstă. Și? Dacă îmi strică seara acum, nu știu ce o să fac. Înțelegi doar că nu degeaba a venit șeful meu. Mi se pregătește o promovare și încerc să grăbesc lucrurile. Kira și-a smuls telefonul înapoi. Ori ai băut prea mult, ori ai înnebunit. I-a chemat ambulanța. Soacra a fost dusă la spital. Bineînțeles, prietenii au plecat imediat, deși Andrei îi ruga să mai rămână. El nu a vorbit cu Kira câteva zile. Apoi a venit acasă cu vin și flori. Și-a cerut scuze. M-au promovat, chiar dacă mama mea era cât pe ce să strice totul. Vorbești de parcă ar fi făcut-o intenționat. Intenționat sau nu, rămâne un fapt. Din cauza ei era cât pe ce să pierd locul ăsta. Cuvintele lui au zgâriat-o pe Kira. La fel și faptul că nu și-a vizitat mama nici măcar o dată. Ea chiar l-a întrebat, Andrei, de ce nu mergi la spital? El a ridicat privirea spre ea. Pentru ce? Cum adică pentru ce? Mama ta e în spital. Tu alergi la ea în fiecare zi, îi duci sacoșe, deși în orice spital pacienții sunt hrăniți. Și oricum e totul bine. Mi-ai fi spus dacă nu era. Kira a pufnit. Ce logică! Și dacă eu ajung la spital, nici la mine nu vei veni. De ce ai ajunge tu la spital? Nu mai spune prostii. Kira nu a înțeles dacă ar veni sau nu. În cele din urmă, soacra a fost externată. Ea continua să se poarte supusă cu Andrei, iar el continua să fie dur cu ea. Kira nu înțelegea de ce. Dacă ar fi fost un monstru, ar fi înțeles, dar cu ea era normal. Probabil era ceva ce ea nu știa. Munca începea să le ocupe tot mai mult timp. Nu s-a întâmplat dintr-o dată, dar cu cât trecea mai mult timp, cu atât speranța că vor avea un copil se micșora. Kira tăcea, Andrei la fel. Au trăit împreună 8 ani. Într-o seară, la cină, Ecaterina Vitalievna a spus, m-am gândit și am decis să mă mut la Daha. De tot. Sunteți tineri, trebuie să trăiți singuri, iar acolo casa e caldă și ce? Kira nu înțelegea. Ce spuneți? Ce Daha? Dacă se întâmplă ceva. Casa e caldă, dar trebuie să încălziți soba,
să aduceți apă din fântână. Nici nu poate fi vorba. Andrei s-a uitat la soția lui și a spus sumbru: mama pleacă la Daha. Vrea să-și petreacă bătrâneția mai aproape de natură. Nu se discută. Kira aproape s-a sufocat de indignare. Deci decizia nu fusese luată fără fiul ei. Soacra s-a mutat. În tăcere. La toate încercările Chirei de a o face să vorbească, nu răspundea. Abia la Daha, când Kira spăla și făcea curățenie, femeia a spus încet: Kira, să nu crezi nimic rău. Așa chiar va fi mai bine. Andriușa va înceta să fie nervos. Kira a aruncat cârpa. Ce se întâmplă între voi? De ce îi permiteți să se poarte așa cu dumneavoastră? Kira, totul e bine, crede-mă. Această atitudine o scotea din minți. Cum poate un fiu să se poarte așa cu mama care l-a născut și l-a crescut? Soțul nu voia nici el să vorbească. S-au certat foarte tare, iar el i-a spus: te rog, nu te băga unde nu ești rugată. Pur și simplu nu te băga. Mama locuiește la Daha și fă-te că nu există. Cum adică? Dacă nu vrei să ne certăm mereu, încetează să-mi bați capul cu mama. Are tot ce-i trebuie. Îi duc eu produse. Punct. Kira voia să mai spună ceva, dar Andrei și-a luat geaca și a ieșit. S-au împăcat după câteva zile, dar a rămas un gust amar. Probabil acela a fost începutul răcelii dintre ei. Kira a început să stea cât mai mult la muncă. Eforturile ei au fost observate. 2 promovări în 2 ani. Andrei a devenit și el șef. Se vedeau acasă doar târziu seara. Într-o zi a întrebat: Andrei, poate mergem la medic? El s-a întors de la televizor și s-a uitat mirat. De ce? Suntem împreună de atâția ani. Poate ar trebui să ne verificăm. El a sărit în picioare. Kira nu se aștepta la o reacție atât de violentă. Eu nu merg nicăieri. Ține minte asta. Dacă nu-ți convine ceva, nimeni nu te ține. Ai înnebunit. Ce spui? De ce exagerezi mereu? De ce te agăți de fiecare cuvânt? Pentru că nu mai înțeleg ce se întâmplă cu tine. Andrei a tăcut, apoi a ieșit din apartament. Kira a observat că în ultima vreme fugea tot mai des de acasă. Nu a dormit toată noaptea. Dimineața a mers la șef. Mi-ați propus cândva o delegație. Tu ai spus să trimit pe cineva necăsătorit. M-am răzgândit. Și Kira a plecat. Când Andrei a aflat că pleacă pentru o săptămână, a privit-o atent. Înțeleg că suntem într-o mare ceartă. Înțelegi foarte corect. Săptămâna a trecut foarte greu. Spre finalul delegației, Kira a decis să treacă pe la soacră, înainte ca Andrei să afle că s-a întors. Și-a terminat treburile cu o zi mai devreme și a pornit la drum. A parcat mașina după colț și s-a apropiat încet de casa unde locuia acum soacra. Plănuia să rămână peste noapte, ca să poată vorbi liniștit cu ea. A ajuns la poartă și a înghețat. Dincolo de poartă a auzit vocea soțului ei. Ce tot te vaiți, a? Crezi că o să-mi fie milă de tine? Tu te-ai gândit la mine. De ce ar trebui eu să mă gândesc la tine? Te urăsc. Poarta s-a deschis cu putere. Kira stătea chiar în spatele ei și abia a apucat să întindă mâinile ca să nu fie lovită. Andrei a trecut pe lângă ea în fugă, iar după câteva secunde mașina lui a ieșit din spatele casei și a pornit în viteză spre oraș. Doamne! Ce se întâmplă aici? Kira a alergat în curte. Ecaterina Vitalievna stătea pe treptele pridvorului și plângea amar. Ce s-a întâmplat între voi? Eu nu înțeleg nimic. Femeia s-a speriat și s-a uitat la nora ei. Tu de unde ai apărut? O, Doamne! Au intrat în casă și s-au așezat la masă. Până când Ecaterina Vitalievna s-a mai liniștit și a oftat adânc de câteva ori, Kira a pus masa. S-a gândit puțin și a adăugat și o sticlă de vin. Apoi s-a așezat. Ecaterina Vitalievna, nu plec de aici până nu primesc răspuns la toate întrebările mele.
Femeia a oftat din nou lung. Întreabă: ce se întâmplă între dumneavoastră și fiul dumneavoastră? Mă urăște. Dar din decență nu poate pur și simplu să mă abandoneze. Iar mie mi-este foarte greu. Totuși e fiul meu. Îl iubesc din toată inima. Dar trebuie să existe un motiv. De ce? Există, desigur. Când m-am căsătorit cu Dima eram foarte tineri, ca voi atunci. Ne iubeam foarte mult. Au trecut 5 ani, fără copii. 8 ani, tot fără copii. Dima-l meu mereu se învinovățea pentru orice se întâmpla. Iar soacra mea, care acum e de mult moartă, mi-a șoptit odată că în familia lor au existat mereu probleme cu copiii. Și mai ales la bărbați. Când am împlinit 33 de ani, am decis că nu mai putem continua așa. Soțul meu nici nu îndrăznea să mă privească în ochi, se închisese complet în el. Pe atunci nu existau doctorii de acum. Așa că am calculat totul și l-am înșelat. Mi-a fost scârbă, dar am suportat. Și imediat am rămas însărcinată. Am ales un bărbat care semăna cu Dima al meu. Kira, dacă ai ști cum s-a schimbat soțul meu. Mă purta pe brațe. Parcă întinerise cu 10 ani. Când s-a născut Andrei, am crezut că Dima va nebuni de fericire. Nu am văzut niciodată un om mai fericit. Și eu eram fericită. Cu adevărat. Eram o familie foarte unită. Andrei își adora tatăl. Îi prindea fiecare cuvânt. Încerca să-l imite în toate. Iar Dima se străduia să fie un exemplu pentru fiul lui. Andrei avea 15 ani când a sunat cineva la ușă. El a mers să deschidă și s-a întors cu un bărbat necunoscut. L-am recunoscut imediat și am înțeles că viața noastră fericită s-a terminat. La început Dima zâmbea. Apoi nu a mai zâmbit. L-am văzut pe fiul meu cum pălea, în timp ce acel om spunea că ar fi fericit să participe la viața copilului său. Dima s-a ridicat și a căzut imediat pe podea. Am țipat. Apoi totul a fost un coșmar. Ambulanța l-a luat, dar a murit pe drum. Inima. Andrei s-a închis complet în el și repeta mereu același lucru. Tu ești vinovată de tot. Eu voiam pur și simplu să mor. Nu-mi imaginam cum să trăiesc fără soțul meu. Dar dacă m-aș fi prăbușit, l-aș fi pierdut și pe fiul meu. Iubirea lui pentru tatăl lui era fără margini. Kira simțea cum îi curg lacrimile pe obraj. Nu era doar o situație complicată. Era o tragedie. Ecaterina Vitalievna a suspinat. Eu doar voiam ca toți să fie fericiți. Nimeni nu s-a gândit cum mi-a fost mie când am făcut asta. Eu l-am iubit întotdeauna doar pe soțul meu. Kira privea tavanul. Ecaterina Vitalievna adormise după atâta plâns, dar ea nu a putut dormi. Încerca pentru a 100-a oară să găsească o soluție, să adune cumva 2+2, dar de fiecare dată ajungea într-un impas. Dimineața s-a dus acasă. Era zi liberă, iar soțul era acasă. Andrei s-a așezat pe un scaun. El s-a apropiat să o sărute, dar Kira s-a ferit. Andrei, trebuie să divorțăm. El s-a așezat și el. Ce? Ți-ai găsit pe cineva în delegație? Kira l-a privit. Nu. Atunci de ce? I-a oftat. Din cauza ta. Ești un încăpățânat idiot. Eu nu vreau să se repete ceea ce ai trăit deja. Ești egoist și te gândești doar la tine. Știi că mama ta l-a iubit pe tatăl tău. Și știi că eu te iubesc pe tine. Dar tu refuzi să te împaci cu trecutul. Refuzi să înțelegi de ce s-a întâmplat totul. Și refuzi să mergi la doctor. Totul e un cerc viț. Kira s-a ridicat. Andrei a sărit și el. Stai, m-ai amețit. Îmi pare rău pentru ea, dar ea l-a omorât pe tatăl meu. Vorbești prostii. Tatăl tău a fost fericit. Poate nu atât de mult cât ar fi meritat, dar a fost fericit. Pentru că te avea pe tine.
O avea pe ea. Oricum nu vei înțelege, eu vreau doar să dorm. Au trecut 2 ani. Ecaterina Vitalievna stătea la poartă și privea drumul. În sfârșit a zâmbit. Mașina lui Andrei s-a oprit în fața casei. El a coborât și și-a sărutat mama. Ei, mamă, pregătește-te. Venim la tine pentru tot concediul. Doamne, rămâneți și pentru toată viața dacă vreți. Ce bine că există casa asta de la țară. Măcar Arteom să respire aer curat, nu chimicalele voastre din oraș. Andrei a ajutat-o pe Chira să coboare din mașină și a luat leagănul cu fiul lor. Zâmbea. În sufletul lui nu mai era povară, iar în jurul lor toți erau pur și simplu fericiți. Sper că v-a plăcut povestea și că mă veți susține cu o abonare. Pentru voi e doar un click, iar pentru mine e cea mai mare recunoștință. Sănătate și toate cele bune!